Comunitatea satului Valea Glodului din comuna Vulturești i-a avut oaspeți în această duminică pe înalt preasfințitul părinte Pimen, arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, și preasfințitul părinte Macarie, episcopul românilor ortodoxi din Europa de Nord. Cei doi ierarhi au resfințit biserica cu hramul Sfântul Ierarh Nicolae, după care au oficiat Sfânta Liturghie pe un podium amenajat în curtea Sfântului Locaș. Cu acest prilej s-a săvârșit și o hirotonie în dreapta de preot. A fost înălțată la 1851, însă de atunci încoace biserica a trebuit să fie prenoită și sub îndrumarea vrednicului dumneavoastră părinte Nicolae, iată, ați reușit și ați înnoit atât de frumos această biserică pe care am târnosit-o spre slava lui Dumnezeu și spre mântuirea noastră și a celor care se vor sfinți de acum înainte în această biserică. Mă bucur că înalt preasfințitul părintele nostru Pimen m-a dus în mijlocul dumneavoastră, în această vatră care a dat o familie preoțească foarte cunoscută în Bucovina și pretutindeni, familia Argatu, și totodată m-a adus ca să mă împărtășesc din lumina credinței și a faptelor dumneavoastră bune, care strălucesc în toată vremea în aceste locuri, dumneavoastră fiind luminători ai credinței cele adevărate. De aceea mă bucur că și domnul primar se află alături de noi, i-am sărutat tricolorul, sunt atâtea bucurii de care m-am împărtășit în aceste zile. Pentru munca depusă în folosul bisericii și al comunității, preotul paroh a primit rangul de iconom stavrofor. Astăzi este o bucurie mare pentru satul nostru, pentru prezența celor doi ierarhi împreună cu soborii preoți și diaconi. Noi ne bucurăm pentru prezența tuturor celor care au venit cu dragoste la această sfântă biserică. Le dorim sănătate, bucurie și Dumnezeu să-i aibă în grijă sa. Este o zi într-adevăr binecuvântată de Dumnezeu. Suntem foarte bucuroși și bineînțeles că trebuie să-i mulțumim bunul Dumnezeu pentru ceea ce ne-a dat și ne dă în continuare. În ultimii ani și mai ales în ultimul an s-au făcut mari investiții, multe lucrări care se văd, începând de la acoperiș, fundații, catapiteasme, picturi interioare, trotuare, etc. Și lista poate continua. Am venit la această sărbătoare cu întreaga mea familie. Eu cu fratele meu am învățat de la mama și tata că mai presus de toate este cuvântul și ajutorul pe care ni-l oferă Dumnezeu zi cu zi. Și de aceea am venit la această biserică pentru a-i mulțumi pentru darurile pe care le revarsă asupra noastră. Azi sunt cel mai mulțumit când am văzut că a venit preasfințitul, preanaltul și pe tăți și am văzut că toată lumea a intrat și a dat voie și a intrat prin Sfântul Altar, s-a bucurat lumea toată și eu mă bucur și la toată familia care a ajutat biserica, la toată familia să-L dea Dumnezeu sănătate și bucurie. Bucuria zilei a fost completată de lansarea cărții Biserica din Valea Glodului, Oameni și Fapte. Este a 11-a carte pe care o scriu. Am descoperit lucruri foarte, foarte importante, o istorie foarte frumoasă, oameni, fapte care trebuie să fie cunoscute și generațiile care vin în urma noastră. Am vrut chiar să fac o punte de legătură între trecut și viitor. Am descoperit aici pe icoana Chirița lui Vasile Alexandrii, fiind nepoata celei care a ctitorit biserica care astăzi a fost resfințită. Am găsit aici mari duhovnici, cum este Ilarion Argatu, născut aici în Valea Glodului, Irimescu, părintele Irimescu Petru de la Rădășeni, un mare duhovnic. Am găsit aici oameni care au lucrat în armată, care au fost decorați, inclusiv coroana României. Sărbătoarea s-a încheiat cu trecerea și închinarea credincioșilor în Sfântul Altar, după care a urmat o agapă oferită tuturor participanților.